Mă numesc Efimana Maria, împreună cu a mea colegă Roșu Nicoleta, elevă a școlii gimnaziale Ciprian Porumbescu Comănești. Astăzi vom avea un mic interviu despre succesul în viață. Bună ziua, te rog să te prezinți. Mă numesc Dorneanu Mircea Luca, am 15 ani și sunt elev la Colegiul Național Militar Ștefan cel Mare și fost elev al acestei școli. Te rog să te prezinți și tu. Mă numesc Dorneanu Matei Alexandru, am 12 ani și sunt elev la școala gimnazială Ciprian Porumbescu din Comănești și îmi place dansul sportiv. Mircea, de ce ai ales acest liceu? Am ales acest liceu deoarece îți oferă continuitate, ai o carieră garantată și un loc aproape asigurat la Academie după liceu. Matei, tu ești în clasa 5-a. Vrei să urmezi aceeași carieră precum fratele tău? Nu cred. Visul meu de când eram mic este să devin antrenor și arbitru de dans sportiv. Cum a fost pentru tine admiterea la liceul militar? Pentru mine, probele sportive au fost ceva mai ușoare, eu practicând deja un sport, iar la proba scrisă, eu fiind sportiv, m-a ajutat să-mi controlez mai bine emoțiile. De ce îți dorești această meserie? Acesta este visul meu de când m-am apucat de dans sportiv. Îmi doresc această meserie deoarece fac dans sportiv de la vârsta de 3 ani și jumătate. De la 6 ani am început să fac de performanțe. Unde te antrenezi? Ai și o parteneră? Partenera mea se numește Torcău Antonia Valentina, este în clasa 6 la Colegiul Tehnic Dimitrie Ghică. Eu merg la Bacău de 4 sau 5 ori pe săptămână, antrenându-mă 4-5 ore pe zi. Ce sport practici? Fac atletism de când eram mic, sport pe care îl continui și acum la liceu. Cum ai reușit în clasa 8-a să gestionezi timpul între școală, antrenamente și pregătirea pentru examene, admiterea la liceu, respectiv evaluarea națională? Păi, antrenamente aveam aproape în fiecare zi după amiaza, câteodată și dimineața înainte de școală. Încercam în weekend să învăț cât mai mult și să-mi fac temele, iar acest lucru m-a ajutat să fiu cât mai organizat cu timpul, lucru care mă ajută și acum la liceu. Ai rezultate foarte bune la școală. Cum reușești să faci față și antrenamentelor și programului școlar? În weekend încerc să-mi fac cât mai multe teme, să învăț, să fac suplimentar, dar uneori și pe mașină mai învăț, mai fac teme. Iar cu acestea am învățat să-mi împart timpul, să am mai mult timp pentru mine, pentru teme, pentru tot. Și cine îți oferă transportul către Bacău? Transportul către Bacău mi-l oferă mama sau sora partenerii mele. Mai ai și alte activități sau hobby? Da, fac aritmetică mentală de aproximativ 1 an și jumătate și mai construiesc diverse lucruri din Lego în timpul liber. Mi se pare o activitate foarte relaxantă. Cine te sprijină în toate aceste activități? În aceste activități mă sprijină cel mai mult părinții, mama sau tata, dar acum că iau și eu bursă, mai pot să mai contribui și eu cu bani, mai ales la ținutele pentru dans, pentru concursuri, pantofii, ținutele în general, pentru că ei sunt foarte costisitori. Mai ales și când mama a avut o problemă destul de serioasă de sănătate, eu am continuat cu visul meu mergând la dans în continuare. Ce părere ai despre liceul militar? Ai recomandat și altora acest liceu? Da, recomand acest liceu și celorlalți, deoarece consider că te formează ca persoană, îți clădește caracterul și construiește disciplina de care vei avea nevoie pe viitor, mai ales într-un domeniu ca acesta. Cum e programul la liceul militar? Programul este destul de strict, dar cu timpul te înveți cu acesta. Este greu să fii departe de casă? La început a fost destul de greu, dar familia m-a ajutat. Chiar și acum la liceu, dacă am nevoie de ajutor, mă ajută colegii, cei de ani mai mari și chiar și diriginta sau ceilalți profesori. La ce a fost nevoie să renunțați pentru a vă atinge țelul? Desigur, a trebuit să renunț la timpul liber, iar de când sunt aici, la timpul petrecut cu familia și prietenii. Eu am învățat că dacă îmi doresc ceva, trebuie să muncesc mult pentru acel lucru și că, indiferent dacă e greu sau ușor, nu trebuie să mă las pentru că îmi doresc un lucru să ating ceva mare. Ce ați recomandat tinerilor din ziua de astăzi pentru a-și atinge obiectivele? Consider că ar trebui să fie siguri pe ce vor și să se pregătească din avans.
Eu le-aș da sfatul să lupte pentru el și la școală și cu tot, ca să ajungă sus, că poate chiar o să fiu cunoscut la un moment dat. Chiar dacă faci un sport, nu trebuie să neglijezi școala, pentru că totuși școala e pe primul loc și ea te va ajuta toată viața. În final, vă mulțumim că ne-ați acceptat invitația și vă urăm mult succes în viață și multă putere de muncă.